Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vorbim despre energia zilelor ce vor urma, la nivel de potențial, și ne vom raporta la întreaga săptămână cu aceste informații. Vă rog să luați de aici ceea ce rezonează cu voi și ceea ce simțiți că vă ajută. Vă mulțumesc pentru vizionare, pentru companie, pentru că îmi sunteți mereu alături. Iar dacă rezonezi cu informațiile de aici, te invit cu drag să te abonezi și să apreciezi videoclipurile, pentru că asta îmi susține munca aici pe YouTube. Bucuroasă să vă regăsesc cu bine. Vorbim astăzi despre săptămâna ce tocmai a început, respectiv despre intrarea Soarelui în Scorpion și intrarea lui Neptun înapoi în Pești, în retrogradare fiind. Săptămâna trecută, Pluton și-a reluat mersul direct în Vărsător. Pluto este buldozerul, dărâmă tot. În Vărsător nivelează, practic, este un fel de Robin Hood al astrologiei. Spulberă tot, dar îți oferă un prilej să te regenerezi. Pluton în Vărsător vorbește despre masele de oameni, vorbește despre conștiința colectivă, despre puterea poporului. Neptun înseamnă oceanul și apa, este iluzia și misterul, decepția și mirajul, spiritualitatea și conexiunea cu câmpul eteric. Guvernează peștii, iar peștii ca arhetip au legătură cu compasiunea, cu emoția complexă. Dacă mă gândesc la arhetipul peștilor, aș putea spune dai într-unul țipă toți sau toți pentru unul și unul pentru toți, ca în cei trei mușchetari. Marte este și el în Scorpion și va fi potențat de Soarele din Scorpion și de Mercur din Scorpion, care sunt acolo. Scorpionul este un semn al secretelor, este și un semn al exagerării și un semn al controlului. În acest context, uitându-mă la harta zilei, am constatat, și peste weekend am făcut ceva muncă de cercetare, că se întâmplă niște lucruri. Și vă spun direct, au avut loc niște ritualuri, se agită niște spirite, niște mase, mai ales după eclipsă încoace. Și uite, pentru că am fost ocupată cu treburile mele, nu am prea avut timp să stau să cercetez foarte amănunțit până la punct și virgulă. De ce vă spun aceste lucruri? Pentru că vineri a avut loc în România, în capitală, un eveniment tragic, un accident, ni s-a transmis, care a generat o emoție colectivă foarte puternică. Și am regăsit o temă comună cu perioada de acum 10 ani, când în România a avut loc un eveniment foarte tragic în care foarte mulți oameni și-au pierdut viața. Ambele evenimente sunt ritualuri. Ambele evenimente au la bază pierderea și sacrificiul uman. Vă spun aceste lucruri pentru ca voi să înțelegeți ce am spus săptămâna trecută, cu faci ce poți, dar nu fii un martir. Nu te duce în extremă, pentru că s-ar putea să fie prea mult pentru tine, să vrei să faci mai mult decât poți duce. Vorbesc despre evenimentul din 2015, despre evenimentul din 2025, despre o fereastră de 10 ani. În România a fost sub această formă, prin alte țări se întâmplă sub forme diferite în funcție de specificul zonei, de specificul patriei, pentru că vorbim despre patrie, îl avem pe Jupiter în Rac, care asta spune: patria, casa, mama, tata, părinții, rădăcinile. În aceste evenimente, atât acum cât și atunci, în 2015, au fost implicați în egală măsură Marte, Neptun, Jupiter și Pluton. Neptun și Jupiter sunt în strânsă legătură cu pierderea de vieți umane, mai ales dacă tranzitele ating cumva casa 8-a, care are legătură cu fatalitate, dar prin accident. Neptun, pentru că el înseamnă apa, are legătură și cu gazul, are legătură și cu apa în toate cele 4 stadii. Marte este de-a dreptul exploziv când vine vorba despre descrierea arhetipală din astrologie, iar Jupiter extinde tot, face practic din ceva mic, ceva mult mai mare, fără niciun fel de efort. Așa s-a întâmplat atunci, așa s-a întâmplat și acum, dar atenție că Neptun ne arată mirajul. Nimic din ceea ce vedem nu este de fapt ceea ce este în realitate, pentru că adevărul este foarte bine împachetat și foarte bine ascuns. Și nu, nimic din ceea ce am citit încă în presa liberă nu este adevăratul motiv pentru care aceste evenimente s-au produs.
la nivel internațional se întâmplă niște lucruri, s-au cam schimbat agendele și încă nu am apucat să văd exact ce se întâmplă, dar vă spun intuitiv ce percep eu la nivel de câmp. Estul prinde putere și uite așa se zbat pe ultima 100 de metri forțele vechii lumi. Este o reglare de conturi și acum voi menționa și evenimentul de lună nouă din balanță, care are loc tot în această săptămână, pe data de 21. Și 21 este lumea. Ce se întâmplă într-un loc are efect, ecou pe întreg planul terestru, pentru că suntem toți interconectați sau, cum spune mecanica cuantică, entanglați. Dai într-unul, țipă toți, chiar dacă noi nu ne dăm seama de aceste lucruri. Vom descoperi în următorii 10 ani cu siguranță, cu Pluton în afara limitelor, lumile subtile. O lună nouă în balanță îți poate aduce un început în parteneriate, în relații, în tot felul de alianțe pe care le poți face, pentru că viitorul este diferit față de ceea ce trăim noi acum. Este important sau de ce s-au întâmplat aceste lucruri pe Pluton în Vărsător? Pentru că se încearcă agitarea maselor. Masele încă nu se agită, adică oamenii nu ies toți deodată într-un singur loc, nu există niște acțiuni corelate, pentru că tranzitele în acest moment nu susțin acest lucru. Toată lumea este pasivă momentan, însă din martie lucrurile vor sta diferit cu Neptun și cu Saturn în Berbec. Berbecul inițiază cu orice risc și cu orice cost. Dar nu aceea va fi soluția. Soluția va fi să îl folosim pe Uranus în Gemeni, pentru că el ne va ajuta să devenim foarte conștienți, să avem epifanie, momente de aha, conștientizare după conștientizare, să aflăm adevărul. Adevărul va fi pus în fața ochilor noștri. Ce va fi foarte important în această perioadă să facem? Uite, la nivel personal, să ne gândim la anul 2015. Ce a fost bine, ce nu a fost bine. Ce am făcut bine de atunci, ce nu am făcut bine de atunci. Ce vrem să păstrăm, ce vrem să eliberăm, ce vrem să eliminăm. Ce ne bucură, ce ne doare. Ce făceam atunci în viața noastră, pentru că există o replică, ca la cutremur, exact așa. Se produce o replică. Dacă a fost bine, este un tren în care vrem să ne urcăm. Dacă nu ne-a fost bine în acea perioadă, atunci putem lăsa trenul să plece din gara noastră și o luăm pe jos. Chiar dacă este mai greu, cu siguranță ajungem acolo unde trebuie. Sigur că mai sunt și alte aspecte la nivel astrologic, dar la care ne vom uita rând pe rând pe măsură ce avansăm în săptămână. Să vedem ce ne spune energia. Nu există coincidențe. Curiozitate, numărul 44. Oamenii vor fi curioși să afle, sau dacă vrei să afli, să descoperi ceva, ăsta este momentul. Ai încredere în intuiția ta pentru că nu te înșală. De asemenea, va fi, uite, o săptămână destul de însorită, cu foarte puțini nori, adică judecata ta nu va fi întunecată. Poate, pentru unii dintre voi, vor fi prezenți alături de voi și niște prieteni, sau poate te vei regăsi într-un fel de comunitate vibrațională alături de niște oameni cu care te asemeni în simțire și în gândire. Poate fi vorba și despre curiozitatea cuiva sau despre faptul că un prieten te ajută în demersurile pe care le ai tu de întreprins în această perioadă. Poate fi și ceva legat de un prieten, de niște prieteni care se bagă puțin în viața ta. Dacă nu dorești prezența lor, să-i ții la distanță. Dezastru și numărul 45. În acest an se încheie pentru tine în mod dedicat niște provocări majore. Ideea este că s-ar putea să fii nevoit să te descurci cu ceea ce ai. Acest copil aici călărește un porc. În mod normal, ce călărim? Calul, nu porcul. Deci te descurci cu ceea ce ai. Este o perioadă la nivel de potențial în această săptămână în care s-ar putea să fie nevoie să te descurci cu ceea ce ai, dar îți este prezentată și un fel de garanție că reușești. Sau că ajutorul tău, soluția ta, ideile tale vin atunci când nu te aștepți sau de unde nu te aștepți. Să fie ceva atipic, să spunem.
Te poate ajuta cineva la care nu te-ai gândit. Uite, în această ilustrație mai avem aici un personaj al cărui cap nu se vede. Poate fi acest cățeluș sau cineva. O persoană despre care tu nu știi, poate fi oricine, orice om, orice persoană în viața ta care te ajută să te descurci cu ceea ce ai. Aici avem niște provocări. Uite, avem o secvență numerică. Poate fi ceva legat de familia ta sau poate fi vorba despre faptul că, ce interesant, ceva în legătură cu familia ta încetează. Poate fi familia ta de suflete, poate fi neamul tău, poate fi casa a patra, comunitatea ta, cartierul tău. Casa a patra este casa spațiului locativ. Este și ceva legat de patrie, de popor, de țară. Deci pot fi destul de multe provocări la nivel, să spunem așa, la nivel mare, în țara în care locuiești, dar de care tu și familia ta vă puteți feri, vă puteți adapta din mers la niște provocări, dar nu sunt provocări în adevăratul sens al cuvântului, ci sunt situații peste care poți trece. Aici avem numărul 37. Caută, ascultă, înțelege, vezi toate punctele de vedere, dar tu singur formează-ți propria ta părere, tu singur să ajungi la o concluzie. Și avem o moștenire. Uite, din nou acest personaj al cățelușului. Reminiscențe. Te poți întoarce cumva energetic în trecut pentru a rezolva niște lucruri sau se închide un ciclu de 10 ani, asta înseamnă coduri binare, poți reface ceva. Unii dintre voi vă puteți reface viața, alții dintre voi relația cu familia, alții dintre voi puteți rezolva niște chestiuni care țin de spațiul locativ, de țară, decizii importante de relocare, de mutare, vânzare, cumpărare, închiriere și așa mai departe. Pentru alții dintre voi pot fi ceva vești importante, dar care vă aduc succes. Este o frecvență reușită aici, este o frecvență care te împlinește în legătură cu ai tăi copii. Sau se pot încheia niște lucruri care au legătură cu taxe, impozite, datorii, credite bancare, provocări cu banii celorlalți, dacă ai venituri pasive sau dacă tu, spre exemplu, câștigi din vânzare, din cumpărare, comisioane și așa mai departe. Numărul 14. Cazi, dai greș și te ridici. Deci sunt lucruri adunate în timp, sunt emoții resimțite în timp, sunt lucruri nerezolvate din perioada 2015 pe care le poți încheia acum și te poți elibera pentru totdeauna. Ai aici o idee, îți vine o idee, o lună nouă, un început, te poți elibera de ceva sau poți face o schimbare majoră în viața ta împreună cu familia ta sau această schimbare, așa cum am menționat, implică ceva mai mare decât tine. Avem un as de bâte, o inițiativă, regina de monede, în legătură cu stabilitatea, pajul de cupe, poate și cu copiii sau în legătură cu o relație, magicianul și puterea. Confirmă tarotul ceea ce am spus în oracol. Este o perioadă foarte bună la nivel general în care să iei propriile tale decizii, indiferent de mediul exterior în care te regăsești acum, pentru că până la urmă de tine depinde totul. Regina de monede este arhetipul energiei feminine peste care nu poți trece. Ea controlează tot într-o formă foarte maternă, peste a cărei păreri nu poți trece. Practic, ești invitat să iei propria ta hotărâre sau să îți formezi propria ta părere și opinie în legătură cu ceea ce se întâmplă în jurul tău, în viața ta acum, pentru că doar așa vei reuși să îți ții sub control sistemul nervos, emoțiile, pentru a te putea dezvolta mai departe, pentru a putea trăi, pentru a putea face ceea ce îți dorești, lucrurile la care te gândești acum. Pentru aceia dintre voi care aveți deja familii sau cupluri formate,
Este o perioadă foarte bună în care să vă regăsiți unii în preajma celorlalți. Poate fi o săptămână foarte dinamică în ceea ce privește timpul. Timpul petrecut împreună sau timpul alocat sarcinilor pe care le aveți de îndeplinit, de dus la bun sfârșit. Indiferent cât de greu vi se pare că va fi în această perioadă să faceți anumite lucruri, să știți că veți reuși. Vă descurcați fix cu ceea ce aveți la dispoziție. Pentru alții dintre voi poate fi o perioadă foarte bună în care să rezolvați în cuplul pe care îl aveți, în relația pe care o aveți, dacă nu sunteți încă căsătoriți, niște lucruri importante care țin de mediul vostru exterior, de neamurile voastre, neamul vostru, neamul partenerului vostru. Se poate trece peste o părere care nu este a voastră, se poate trece peste provocările cu care, să spunem că ați venit amândoi în cuplu, se poate trece peste părerile celorlalți pentru ca voi doi să fiți bine. Pentru alții dintre voi poate fi o cerere în căsătorie sau ceva concret. Se întâmplă ceva concret care duce la uniune, care duce la armonie în relația voastră în această perioadă, pentru că este voință, pentru că este disponibilitate să stați de vorbă. Iar pentru alții dintre voi s-ar putea să fie o săptămână mai ușoară, o săptămână în care să nu fie nevoie să vă axați foarte mult pe viața de om mare, ci mai degrabă în perioada ce urmează să stați de vorbă. Unii dintre voi să pierdeți așa timpul cu discuții mai ușoare, mai frumoase, să vă faceți declarații de dragoste, pentru că la viitor vom tot avea timp să ne gândim. Pe zona planului material este o perioadă propice în care se poate întâmpla ceva bun pentru aceia dintre voi care sunteți în acel punct în care așteptați o mărire, așteptați un bonus sau simțiți voi că este momentul. Se poate întâmpla să aveți o discuție spontană, nepregătită, pur și simplu, cu cineva și să vă cereți dreptul sau să aduceți în discuție așa din senin, se creează un cadru, un context, să expuneți practic toată munca voastră de până acum și meritul să vă fie recunoscut, să primiți ceva bani în plus. Poate fi vorba și despre un parteneriat stabil, despre ceva ce părea ca o joacă să se transforme acum într-un parteneriat solid. Hai să începem, hai să facem o afacere, hai să ne vedem, hai să discutăm despre asta, pentru că există o frecvență care vă unește pe zona de generozitate, pe zona de iubire. Hai să facem și să facem să fie bine pentru toată lumea. Este un fel de a doua șansă. Poate fi un nou loc de muncă sau să vă reîncadrați undeva, să vă repoziționați pe piața muncii. La nivel emoțional, la nivel de sănătate, pare a fi o săptămână destul de stabilă în care apar mai puține provocări ca de obicei. Atenție la bolile cardiovasculare. Ne vom uita și cu setul de oracol dedicat pentru asta. Cavalerul de bâte. O săptămână în care ce zici, aia să faci. Să știi că s-ar putea să fie destul de obositor să faci anumite lucruri, să tot apară diverse evenimente sau situații neprevăzute, dar treci prin ele, rezolvă-le, stinge focul care arde cel mai tare, practic. Nu te stresa. Moartea și transformarea. Poate fi o dovadă de iubire din partea cuiva, cineva foarte mărinimos, cineva care este empatic, o persoană anume lasă de la sine, cedează sub o formă sau alta ceva, ori cedează ceva, un bun material, ori cumva pune o vorbă bună pentru tine, te susține, te apără, într-un sens anume, ori este vorba despre o perioadă în care poți sparge ghinionul, te poți mișca, se întâmplă și pentru tine lucruri concrete. Puterea din nou. Vine în minte acum D'Artagnan, toți pentru unul și unul pentru toți. Poate fi o adunare, poate fi un comitet, poate fi o ședință la care se stabilesc niște lucruri importante. Ideea este să nu te opui, să asculți până la capăt. Sau poate fi vorba despre cineva care în sfârșit
te ascultă până la capăt, aude și ascultă și înțelege tot ceea ce spui. 5 de spade. Poate fi o încheiere a compromisului. Gata. S-a negociat. Am spus ceea ce aveam de spus și aici există o mică provocare pentru că unii dintre voi aveți niște așteptări. Energia ne spune să ne adaptăm, să intrăm în flux, să mergem intuitiv pe drumul nostru pentru că reușim să facem anumite lucruri. Pe de altă parte, s-ar putea să fie o perioadă în care, în primă fază, să vă pierdeți așa încrederea, motivația, cum că reușiți să faceți ceea ce vă propuneți, dar până la urmă, dacă vă țineți de treabă, dacă faceți ceea ce trebuie făcut, veți reuși, pentru că avem de 2 ori puterea și o singură dată 5 de spade. Asta înseamnă că trec peste niște discuții, se pot încheia pentru că am acum forță să egalez. Două lucruri care se opuneau devin egale. Practic, ceva egalează altceva. Să vă explic, este o perioadă în care nu mai sunteți neputincioși, o perioadă în care aveți drepturi depline cu cineva sau o perioadă în care în sfârșit cineva vă egalează vouă energia și vă face față această persoană. Aveați niște pretenții, niște așteptări de la un om anume, omul acela în sfârșit poate livra, poate face ceea ce voi vă așteptați să facă. Și 6 de spade. Da, o perioadă în care lucrurile vor merge către direcția potrivită. 6 de spade este pe de o parte și o zonă de confort, deci această săptămână ne scoate din zona de confort, tocmai pentru că au trecut 10 ani de atunci. În ce măsură fiecare dintre voi cumva veți identifica ceea ce ne spune energia aici. De foarte multe ori și eu spun niște lucruri și în momentul în care editez fac click și înțeleg. Ba mai mult decât atât, de foarte multe ori, în timp ce aștept să mi se încarce clipurile, merg pe canal și la întâmplare deschid un clip filmat acum 1 an, acum 2 ani și aud acolo niște lucruri importante care sunt relevante astăzi. Nu fac publicitate canalului, știu cum funcționează lucrurile acestea, cine vrea se uită, cine nu. Însă pentru mine, pentru că, să spun așa pe o limbă internațională ca toată lumea să mă înțeleagă, darul nu este pentru sine, darul este pentru alții. Când eu am nevoie de o informație, nu pot lua de la mine decât intuitiv, dar așa, sub această formă, o pot doar da mai departe. Foarte rar când mă uit sau dacă aș încerca să fac o etalare pentru mine, aș vedea exact despre ce este vorba. 7 de bâte, putere. Îți ies lucrurile. Este o perioadă în care să tragi linie. Se trage o linie, să știți aici, în sensul în care se încheie ceva. Este o săptămână pentru o finalitate, se încheie ceva. Deci după ce singur te-ai luptat cu anumite lucruri în ultimii 10 ani, dacă am spus așa, înseamnă că e important pentru unii dintre voi. Și ai încercat, te-ai luptat, casa 8-a. Ai făcut anumite lucruri, ai avut joburi, ai vorbit cu niște oameni, ai fost în niște relații de cuplu, pe zona de intimitate, poate nu te-ai simțit în siguranță, voi doi acolo, ați avut diverse provocări, poate financiare, poate de natură erotică unii dintre voi sau poate, nu știu, v-au activat partenerii voștri de viață diverse stări, să spunem, pentru că scoteau din subconștientul vostru traume din trecut sau provocări pe care le-ați mai avut. A venit momentul să închei anumite povești pentru că se rescrie cumva viața și programul acesta în care trăim. Să vedem ce ne spun și talismanele. Vremuri complicate, dar deopotrivă și frumoase, să știți. Știu că veți spune ce este frumos în asta, dar depinde cum te uiți la lucruri și ce înțelegi din ele. Uite, pentru cei din România a fost nevoie de acest eveniment. Ni s-a
pus în fața ochilor un eveniment care a generat emoție colectivă. Și de unde știu aceste lucruri? Vă dau un mic exemplu și, după cum v-am mai spus, nu dețin eu adevărul, dar cumva am această abilitate de a înțelege niște lucruri, poate mai mult decât alți oameni. Sigur, este o formă a mea personală prin care înțeleg lucrurile. Când au avut loc alegerile în România anul trecut, de unde am știut că se întâmplă niște lucruri ciudate, înainte de a merge spre secția de votare, m-am gândit intuitiv la tatăl meu, care nu mai este printre noi. Și gândindu-mă la tata, mă și întrebam care ar fi alegerea corectă, ce simt eu despre aceste evenimente și vă voi spune doar atât. Unul dintre candidați are același nume cu tata, iar celălalt este născut în aceeași zi cu tata. Ambii au fost în lumina reflectorului, vorbesc despre anul trecut. Și atunci am știut, am zis, hopa, aici ceva nu este bine și indiferent despre ce punem noi acum, pe hârtie, ce alegeri facem, totul se duce de râpă. Nu am ținut cu niciun fel de candidat, nu am intrat în isteria aceea, nici în acest moment nu sunt în acea isterie. Eu doar am văzut dincolo de ceea ce se întâmpla în spațiul fizic. Uite, a fost ceva legat de contracte. Numărul 25 are legătură cu conștiința universală, da? Cu conștiința colectivă, cu drama, leul, cu iubirea. S-a stârnit foarte mult unda aceasta a iubirii. Practic ni s-a servit pe tavă o emoție foarte puternică acum, dar este un ciclu karmic care se întâmplă aici și a început cu o lună a 7-a, cu o lună iulie și cu faetonul pentru a se deschide o nouă direcție, pentru a se planta un nou program. O fi bine, nu o fi bine, nu sunt eu în măsură să judec. Apoi, așa cum ne arată și oracolul, o săptămână foarte bună în care unii dintre voi ori aveți de făcut lucruri cu ai voștri prieteni foarte buni, ori cineva vă sare în ajutor, ori vă puteți baza pe cineva care este de încredere. Uite, leul, ceva wow. Ori este un eveniment extrem de fericit în legătură cu ai voștri copii, ori cu un copil anume sau cu tema copilului, ori este un eveniment extrem de fericit în ceea ce privește relația de iubire, în ceea ce privește generozitatea, cineva este foarte generos, ori câștigi ceva, ori ești remunerat, ori primești un bonus, ceva de genul acesta, poate fi inclusiv un cadou. Atenție la circuite electrice, atenție la tot ceea ce ține de provocări pe zona bolilor cardiovasculare. Informații pe care le poți afla, ceva proiecte la care lucrezi sau ar trebui să începi niște cursuri. Se pot concluziona niște proiecte, poți rezolva niște treburi administrative în această perioadă. Pentru unii dintre voi poate fi o perioadă de relaxare la nivel foarte personal, o săptămână foarte bună pe zona relațiilor sau ai tu încredere, simți tu încredere că ceva iese bine. Medical vorbind, nu îți pierde încrederea. Nu vorbim despre speranță, vorbim despre încredere, ceva ce se transformă. În cazul în care ai provocări cu ai tăi copii, să știi că au captat o informație care i-a tulburat și ei nu știu să explice asta, au fost cumva deschiși la o informație care le-a fost transmisă și această informație i-a deranjat. Stați de vorbă cu ei. Aici avem un as în mânecă, un as de cupe și un prilej să repari ceva, se umple o cupă, este plin, poți fi plin, deci poți primi bani, te poți bucura. Uite, intri în rezonanță cu cineva sau pur și simplu simți că aparții unui loc, este și ceva legat de patrie aici. Veți vedea că de la anul bubuie niște lucruri, toată lumea va fi agitată, pe repede înainte, se vor derula lucrurile extrem de grăbit, avem nevoie de natură, avem nevoie de odihnă foarte multă, pentru că Uranus în Gemeni înseamnă foarte multă informație, tehnologie, nebunie, uite, dar și foarte multe conștientizări, foarte multe conștientizări. Se transformă ceva, un mit,
Se schimbă programul, cenușăreasa, dovleacul, acum toamna. Să știți că totul este premeditat și planificat. Totul este planificat. Nimic nu este coincidență și întâmplător. Berbecul. Și începând din martie, sfârșit de februarie, așa veți vedea cum se schimbă și conflictele armate și tot ceea ce e pe aici, pe la graniță, totul se schimbă. Unele se opresc, altele pornesc, anumite regimuri politice cad, altele se ridică. Așa, inițialele sunt Z, O, O, R, R, P, T. Este ca și când scăpați dintr-o junglă sau aveți în jurul vostru fel și fel de situații, fel și fel de oameni, fel și fel de personalități. Nu intrați în conflicte, lăsați-i să spună ce vor, nu intrați în lupte pentru putere, aveți într-adevăr șansă să câștigați, dar cumva cred că respectul și capacitatea de a-ți controla emoțiile și nervii te vor ajuta pe tine să-ți reglezi sistemul nervos și de fapt să ieși învingător, pentru că tu vei rămâne cu energie în timp ce oponenții tăi, să-i numim așa, nu. Deci câștigi o luptă prin a o ceda indirect. Unii dintre voi primiți niște colete importante sau niște vești importante, unele neașteptate, altele așteptate, adică surprinzătoare. Pentru alții dintre voi este o săptămână foarte potentă din punct de vedere inițiatic. Ori începeți niște lucruri pe care le puteți finaliza concret și cu succes, ori este putere fizică, sănătate. Pentru alții dintre voi este o amintire, ceva legat de 2015, ceva ce să știți că a rămas în câmpul vostru electromagnetic, în corpul vostru. Dacă vă doare ceva în corp, vedeți care este simbolismul din spate, pentru că ați reținut ceva. Și cu Neptun în retrogradare în Pește acum, s-ar putea să fie un fel de retenție de apă. Apa este emoție, deci din corpul vostru puteți elibera acum emoția care a stat prea mult acolo, emoție negativă, durere, lacrimi. Crește ceva și crește foarte frumos. Uite, o situație crește roz. Aveți parte unii dintre voi de o schimbare, se schimbă o situație. Ceva ce a fost mai cumplit, mai dureros în viața voastră, acum se schimbă în favoarea voastră. Pentru alții dintre voi este o perioadă în care scrieți ceva, dacă sunteți scriitori sau dacă aveți idei, dacă aveți bloguri, transmiteți mai departe ceea ce aveți de transmis. Pentru alții dintre voi este o dovadă. Găsiți o dovadă sau în sfârșit aveți un indiciu, în sfârșit știți cum. Rezolvați un calcul matematic, depinde, fiecare după caz. Vârsta de 37 de ani pentru unii dintre voi este foarte importantă. Uite, 37, 43, 45 și 44. Ori cumpărați un imobil mai vechi pentru că este mai avantajos la preț și îl renovați voi, ori este vorba despre alergii, despre mucegai, să fiți atenți. Ceva ce vă irită la nivel de mucoasă nazală, la nivel de aparat, de sistem respirator. Și cam atât pentru moment, dragii mei. Vă doresc să aveți o săptămână liniștită, minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți unde vă aflați în această lume și să ne auzim cu bine data viitoare. Pa, pa!